Haolitul alb este o piatră care amplifică starea de liniște interioară, deci dizolvă stresul și iritabilitatea dacă trebuie să călătoriți zilnic pe distanțe lungi sau mijloace de transport în comun aglomerate. Acasă, ori la locul de muncă, haolitul alb emite un șuvoi de energie pozitivă, așa că dacă sunteți vizitați sau aveți de-a face profesional cu persoane dificile, îi va calma pe toți cei prezenți. E mai bun decât ceaiul de tei. O piatră care îi avantajează pe toți cei care desfășoară activități artistice ca meserie sau hobby. Vindecare emoțională. Se spune că este bun în combaterea frustrărilor și dăruiește răbdare, persistență și ingeniozitate. Bun pentru cei care așteaptă ca alții să le facă ordine în viață în loc să-și ia destinul în propriile mâini. Să nu faceți așa. Folosințe practice. Încurajează dragostea pentru învățătură. Păstrați haolitul alb în camera copiilor sau a adolescenților pentru ca aceștia să-și facă temele. La locul de muncă, țineți-l asupra voastră pentru că atunci când spiritele se inflamează să vă păstrați calmul. Semnificația magică. O piatră protectoare a căminului, mai ales dacă este pusă în fața ușilor de acces în locuință. Afirmație. Mă bucur de siguranță și stabilitate.